Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-le. în pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pace de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pace. Adevărat a înviat! Hristos a înviat. Adevărat a înviat! Hristos a înviat. Adevărat a înviat! Și noi ne-a dorit viață veșnică să ne închinăm învierii Lui cele de-a treia zi.